Salutare tuturor! Astăzi aș vrea să vă prezint cum îmi fac eu uleiul de pătlagine. Mulți cunosc pătlagina ca o plantă foarte bună contra tusei, dar ea are și un foarte mare beneficiu și în special e foarte utilă în mușcăturile de insecte. De mult vroiam să-mi fac acest ulei, dar tot am amânat. Dar ieri am avut o mușcătură de veaspă. O să vă arăt imediat cum s-a primit, ce am pățit. Și astăzi m-am gândit că totuși trebuie să-l prepar. Uitați-vă ce mușcătură bună mi-a făcut. Dar nu m-am pierdut cu firea, mi-am amintit imediat de pătlagină și am folosit-o. Uitați-vă aici, este foarte puțin, se vede. Eu știam lucrul acesta, am învățat că dacă te-a înțepat vreo insectă, trebuie de luat o frunză de pătlagină, o mărunțim cu dinții și cu puțin salivă se pune deasupra planta, adică mărunțită, se pune pe mușcătură. Fiind în grădină, am mărunțit o bucată de frunză și am pus-o imediat. Am fost plăcut surprinsă cum a reacționat. Umflătura a rămas, dar durerea cam peste 5 minute a trecut. Și aceasta deci se poate mai ales de utilizat în cazul copiilor, când sunt afectați de insecte. Pentru aceasta, eu o să folosesc 10 grame de frunză proaspătă de pătlagină. Dacă nu aveți frunză proaspătă, puteți să luați frunză uscată, să cumpărați. Numai în acest caz o să folosiți 5 grame, nu 10 grame. Eu am spălat frunza și am zvântat-o foarte, foarte bine, ca și la fiecare ulei. Dacă planta conține umezeală, atunci ar putea să se altereze uleiul. Deci ei trebuie foarte bine zvântată. Puteți să o lăsați chiar și câteva ore după ce ați spălat-o. Așa, deci 10 grame de frunză de plantă și o să folosesc 70 de ml de ulei de măsline, presat la rece, de calitate bio, un borcan și o să las la măcerat 4-6 săptămâni, la păstrat. Și ca de fiecare dată eu mărunțesc planta, pentru că v-am mai spus și vă mai spun că în timp ce planta este mărunțită, randamentul de extracție a proprietăților active este mult mai înaltă. Și de ce eu mărunțesc de orice dată. O mărunțesc întâi puțin cu cuțitul și apoi o pun în robot, pentru ca să fie mai ușor de mixat, de mărunțit. Când facem o rețetă cu rădăcină, care este mult mai lemnoasă, atunci trebuie să, pentru un randament mai mare de extragere, trebuie să mărunțim planta foarte fin. Dar când facem din frunze, nu chiar așa fin o mărunțim. Eu o să fac metoda la rece, adică cu o măcerare de 4-6 săptămâni. Dar cine vrea poate să facă metoda după rețeta mea, cremă pentru piele aspră și călcâi crăpate. Metoda aceasta la rece trebuie să stea la măcerat 4-6 săptămâni, dar cealaltă se face mult mai repede, în 2 ore, 3 ore este gata. O să torn uleiul. Acest ulei are avantajul că
oriunde te afla, îl poți lua în gentuță, pentru că nu peste tot ai frunze verzi. O să vă las sus link-ul cum fac eu crema pentru piele aspră și călcâi crăpate. Cine dorește să facă metoda mai rapidă. Toate aceste 4-6 săptămâni o să las la temperatura camerei și la un loc întunecat. Și după ce trec 4-6 săptămâni, o să îl strecor, o să-l filtrez și o să-l păstrez în sticluța asta. Așa, deci, cu această farmacie de urgență, ne vom simți mult mai bine, mult mai ușor în caz de o mușcătură de insecte. Ați văzut? V-am arătat că totuși la mine a funcționat. Având în gentuță acest ulei, îi punem pe mușcătura de insecte, ungem pielea și durerea dispare. Asta a fost rețeta mea pentru astăzi și sper că am putut să vă inspir. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona și vă aștept și data viitoare pe canalul meu.